Bună ziua, mă cheamă Lucas Geni și astăzi o să vă arăt cum să vă descărcați ceva ca să vă descărcați muzica. Și ăsta și ăsta, îl am pe ăsta. Aici le iau 1, 2. Mai apoi, vedeți? Dați aici. Nu trebuie apoi de pe moș, băgați aici și eu nu vreau să-l instalez, pentru că eu l-am stat aici. Aici. După intrați pe el. Scrieți aici Hai să dați ce melodie vreți. Eu, hai când dau una care nouă. Să vedem. Dăm aici. Da, din partea mea, Dani. Așa, dăm aici. Asta dăm aici. Și se instalează. Dar până acolo, așa, nu mai trebuie să văd. Ca să văd cum se numește, vă trebuie și contact. Aici vă trebuie și acesta, merg pe 3, merg pe spre video, să vedem. Trei. Hai să vedem ăsta-i. Ce să vedem. Și îl instalați. Și după aia puteți să cumpărați cum intrați aici. Pe vedeți aici. Și uitați. Melodia. Ce puteți. Da, din partea mea, Dani Bucanu. Și dacă vreți să vă mai stați că nu știu eu cum să fac. Nu aici, de nu. Dau pe el și dau aici să lucrează și mă să vedem. Eu le-au pe el. Să dau și să mi se încarce. Să dau aici. Să se încarce. Dau aici. Să mi se încarce. Să-mi plai. Așa dăm aici. Și aveți muzică. Aveți și aici. Aveți și aici. Te dăm